Salut prieteni, astăzi o să facem un videoclip care ne jucăm Stella Brainrot și eu m-am mai jucat un pic și am 130 de milioane. Ce faci tu, fată? Tu îmi fură? Asta nu e a mea, dar oricum eu vreau să fur. Eu vreau să fur. Eu am pălit-o. De ce toți fur tralera-tralaista? Poate să zic cineva. Și prieteni, să nu uitați să dați like și subscribe. Girafa celeste și un din-din-dun? Da-i dăm o lampi un din-din-dun la index. Am să vă arăt că l-am pe un din-din-dun la index. Uitați, un din-din-dun. L-am furat pe un din-din-dun. Nu l-am cumpărat, că dacă îl cumpăram, apoi deodată mi-i fura. Pentru că eu dacă ceva cumpăr, apoi deodată îl fur și știți voi. Prieteni, tralalero, trala, vreau să-l fur. Macare trepuri, eu pus trepuri de parcă-i los tralelerito. Tric-trac. Cine mi-a dat? Cine? De ce mi-ai dat, fată? Na? De ce mi-ai dat? A? Și eu sunt la a 4-lea rebirth. Sunt la 4-lea. Tătățul! Ăsta e Insanity? Cine? Nu. Hai să cumpărăm de la shop ceva. Perochello Lemonchello. Și ne pornim. Așa. Noi suntem așa. Unde Perunchelul, mă? Și logică, jocurile trebuie să furăm și să cumpărăm. Pe Stella Brainrot. Așa zic. Dar eu vreau foarte mult ca să fură și altceva. Dar eu vreau să-l fur pe Bombardilo Crocodilo. Lionel Cactusele. Lionel Cactus. Lionel Cactus. Berry Bicus Dicus Ficus. Da, Berry Bicus Bombicus Bicus. E slab. O să fur, dar nu vreau. Că-i sărac. Glorbo Fructodrillo. Glorbo Fructodrillo. Eu te omor. Tu înțelegi? Eu vă omor. Să fiți departe de a mea aici, că vă omor. Chiar pe lumea asta, ăsta e meu. Glorbo Fructodrillo. Am aruncat o jumătate de hartă. Vino încă dacă ești șmecher. Vino încă. L-am luat pe Glorbo Fructodrillo ca un profesionist. Atât și mă nervez. 2 respawn. Mulțumesc că am dat respawn, da? Prieteni, jocul este foarte greu. Prima dată când l-am jucat, dar mi-e foarte ușor. Eu o să-l vând pe Lionel Cactus și pe Glorbo Fructodrillo. Pentru că... Ce stai la baza mea? Vino încă! Te crezi tare! Îmi dau boost-ul. Vino încă! Te crezi tare tu! Man, cum? Nu tot vreau de și ăla. Nubini Pizzanini. Tata Savur. Liri Larila. Berber Patapim. Trippi Troppi. Bă, dar cât Tata Savur. nebunul ăsta? Cât cumpăr? Hippopotamo. Tata Savur. Eu îl fur pe Berber Patapim. Berber Patapim. Și noroc a avut fata așa care a vrut să-l cumpăr pe Glorbo Fructodrillo. Vezi că are noroc. Du-te! Da!
frate, de aici. Deci nu te văd. Da, vreau să-l cumpăr, să-l fur pe ăsta. Dacă aici vreau să-l cumpăr, nu să cumpăr, dar să fur pe bombardilo, crocodilo. Stați un pic. Wow, ce-am găsit, ce-am găsit, ce-am găsit? Ce-am găsit? Am găsit ciotchi tare. Wow, prieteni, l-am găsit pe tralalera. Bine că n-am căzut în trep. Dar nici n-are trep, sărată. Stai că aici vreau să cumpăr trepuri. Mulțumesc că m-ai împins. Hai că am cumpărat 3 treburi. Da. Unde am pus treburi și ăla? Unde l-am pus? Mulțumesc. Hai, până aici. Închid baza. Bananita dolfinita. Unde o bustă? Bananita dolfinita e slăbacă, adică e slabă. Dar câte bananite dolfinite! Girafă, ce este? Mulțumesc, mai așa. Așa e 20 ceva, dar la mine, la bază cât e? Cât e? 60. Dacă cineva vine și a căzut între. Mai repede să luăm. Și ne-a scos la... Nu, Lucky Block! Lucky Block, du-te, bă, că tot nu vreau. Ce pică? Dar e cam slabă, nu-mi place. Trebuie să pice. Borbaloni luliloli. Da. Borbaloni luliloli. Dar voi mai aveți? Dar voi... Vreau să cumpăr... Eu vreau să le fur pe și ele, că este. Cât tare le vreau. Dar nu știu cum să le fur, prieteni. Da. Cam asta ne fie foarte greu. What? Regine, ducem să fură. Dacă ai sta cu slăbac. Nu, ăsta e slab. Deci... Nu-ți cred. Mulțumesc. Îmi trebuie unul puternic. O secundă. Blueberrini octopusini. Gliberini octopusini. Bă, da, toți îi fur de acolo. Pe acela ei nu înțelege că chiar are. Gluberini octopusini. El-am pe gluberini octopusini. Să închis baza. Bravo. Crabra-cadabra. Șef, crabacadabra, e meu! Nu. Nu. Cam e grav. Dar eu foarte ușor aici fac damă banii. Care, hai la rebar să vedem cine trebuie. Așa, o frigă, o camelă și o orangutină nănăsile. Uite, măcar are preoroți puternici. N-are. Bravo lui. 3 etaje, am numai 2.
Puteai să intri din bază. Că nu fără nimeni pe Gluberina Octopusini. De aici întrebe, nu fix, frigul camelul și orangutinea în sine. Dar nu-l pot pentru că-i trebuie. Cât are? 111 și eu am numai vreo 50 ceva. 70, nu. Ajut. Prieteni, e foarte greu ca să luați Breirot. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? What? Prieteni, eu vreau să fur un Breirot, dar nu pot că toți au trepuri. Dacă aici vreau să-l fur pe... Mulțumesc că m-ai lovit. Încă mi-a pus trep. După ceva timp am ajuns înapoi acasă. Nu pot să cumpăr. Pot să-l fur. Mulțumesc. Eu îl fur pe Șef Crabacadabra. Șef Crabacadabra. Hai să-l furăm repede. Am furat! Yay! Hai să dăm boost-ul și încă invizibilitatea. Cât de aproape! Yay! Hai să vedem ce... Tralalera, tralalala, bombardilă, crocodil. Cimpanzini bananini. Orangutini. Orangutini ananassini. Orangutini ananassini. Orangutini. Hai că-l cumpărăm și pe bărbalonii Luli Loli. Borbaloni luli. Bă, da, cum s-aude? Bărbalonii Luli Loli. Orangutini ananassini. Dar s-aude cu o voce de asta groasă. Borbaloni luli. Cimpanzini bananini. Orangutini ananassini. Du-ce, nu-i corect. Eu primul am văzut. Ce de greu, ui. Măcar o la vaca Saturnu or l-o lălărit-o. La vaca Saturnu s-a turnit. Vine? Sau nu vine afară? Așa vreau să-l fur înapoi pe orangutini pentru că după ce o fur. Acolo e discret. Nu, acolo e. Nu, am vrut să-l fur. Balerina Cappuccina. Ballerina cappuccino. Cappuccina, tralala. L-am împins. Mi-a dat meduza. Spasiba, meduza. Dar pentru ce să dai meduza doar ca asta? Știu că e enervant. Da. Cam e foarte greu ca să facem și noi. Știți voi. Pandacini bananini. Să facem... Pandacini bananini. Pandacini bananini. Asta mai eu. Da, asta mai eu. Bă... Nu! Chiar mi-a furat-o. Mi-a furat. Ce-ți fac? Ce-am găsit acolo? Cocofan de elefant. Nică. Dacă va activez boost-ul, îi fur la ăsta cocofan de elefant că m-a enervat. Îmi fac invizibil și mi-e aici. Așa, bombombine cu zine? Hai că e gine.
Bă, că mi-mi trebuie unul și mai pitic. Tralalera, tralala, mi-mi trebuie. Care damul am la index? Damul am. Da. Hai să luăm banii. Money. Vreau money. Где пандачини бананini там ее? Pandacini bananini. Pandacini bananini. Да cine e fură că l omor? Pandacini bananini. Pandacini bananini. Pandacini bananini. Da, Pandacini chiar așa bananini. de Pandacini roșii. bananini. Pandacini bananini. Cerșește cu pandacini. Gata, că vă omor. Pandacini Veniți bananini. la mine. Pandacini bananini. Pandacini bananini. Pandacini Spasiba. bananini. Nu aveți idee și de greu e. Pandacini bani. Tu-l furi. Eu oricum am brain-rot mai puternic. Le-l fura că te omor. Nu știu, mulțumesc. Șef, Crabacadabra. Unde? Chef Crabacadabra. Chef Crabacadabra. Chef Crabacadabra. Chef Crabacadabra. Ballerina cappuccino. Aha, cumpăr eu pe balerina cappuccina. Cine tralala? Chef Crabacadabra. Anda. Un bambino così noioso. Devo cucca un telefono. Da. Ballerina cappuccina. Cine a furat pe balerina cappuccina mea? Mie. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Eu am 1000 de bani. Chef Crabacadabra. Am adică 130, am 129 de milioane. Și pot să cumpăr cât vreau eu balerina cappuccina. Chef Crabacadabra. Chef Eu Crabacadabra. cred că să-l vând pe Chef Crabacadabra și pe balerina cappuccina. Pentru că ei sunt... Menu! Pantacin balerina... Nu. Da ce și toți ies, măi? Da de și toți ies. Și cam atât cu acest episod. Eu am fost Alex și pa, pa!